Mi-ar fi plăcut și mie să încep această povestire în felul basmelor. Sunt 6 ani de când prietenul meu, luându-și foaia, a plecat. E lucru trist să uiți un prieten. Nu oricine a avut un prieten. Odată de mult, am dat peste o poză minunată ce înfățișa un șarpe boa care înghițea o fiară sălbatică. Am făcut la rândul primul meu desen. L-am arătat oamenilor mari ca pe opera mea și am întrebat dacă desenul acesta îi sperie. Ei mi-au răspuns: de ce să te sperii de o pălărie? Desenul meu nu înfățișa o pălărie. Am desenat atunci șarpele boa pe dinăuntru, pentru că astfel se poate pricepe și oamenii mari. Ei au întotdeauna nevoie de lămuriri. Așa am trăit eu, stingher, fără să am cu cine sta într-adevăr de vorbă, până când, odată, acum 6 ani, am rămas în pană în pustiul Sahara. Așa că vă închipuiți uimirea mea când, deodată, în revărsat de zori, m-am pomenit că mă trezește un glăscior ciudat. Te rog, desenează-mi o oaie. Și așa l-am cunoscut pe micul prinț, care s-a născut odată cu soarele. I-am făcut unul dintre desenele acelea două, singurele de care mă știam în stare. Nu, n-am nevoie de un elefant în pântecele unui șarpe boa. Desenează-mi o oaie. Pe planeta mea, Pământul, se afla un prinț micuț care trebuia alinat. L-am legănat și, cum a dormit, îl luai în brațe și porni la drum. Înduioșat, mi se părea că port o gingașă comoară, cum niciodată nu existase ceva mai gingaș. Bănuiam în el o gingășie și mai mare. Ochii sunt orbi. Cu inima trebuie să cauți. Când veni momentul plecării, cu inima îngreunată a spus: După ce îți va fi trecut durerea, vei fi fericit că m-ai cunoscut. Vom fi de-a pururi prieteni și vei deschide uneori fereastra, așa, numai de drag. Iar oamenii se vor mira, văzându-te că râzi de câte ori te uiți pe cer. Atunci tu le vei spune: da, întotdeauna stelele mă fac să râd. acum mi-e drag, noaptea, să ascult stelele. Și stelele toate râd încetișor. E bine să ai un prieten, chiar dacă e să mori. N-am să mă despart de tine.